să moară copiii tăi. Ai tăi, nu ai mei. Am intrat cu bala să sară bursile. Mamă, ce bula ne știu că le mutilez. La tine e de lucru mult și eu nu prea lucrez. Asta e ruptă direct, mă rog, si crezi. Să moară familia mea. Dacă am mai văzut așa ceva. Urcă pe pereți, o fac Spider-Man. Mă îmbogăț, stă o duc la schimb valutar. Și auzi cum te uite așa. Cu un nebun spă mama ta. Așa face și că e grenată. Mă mănâncă ca pe ciocolată. Vreau o mamă Brazil și să nu mai respir. Să mă spele pe dinți. O dau cu carmul pe zi. Racu tacă tacă îmi pune fes pe cap. Îl putem măsa în gură în timp ce eu îl dezbrac. Nu știu ce să mai fac. Vezi cu chitara îmi pune mâna pe crack. Mâna pe crack. Vreau să-l dezbrac. Ce să mai fac? Nu vorbesc în ce cam multe limbi de dat. Am multe gagici din Spania. Hai fă arată pe ferica ta. Eu dau lui măsa cât am pe Anglia. Dar nu mă deranjează nici așa. I-am zis că o duc la hotel, dar m-a dus-o în palat. S-a dezbrăcat la intrare și s-a pus în pat. De sex nu vreau. Dacă nu-i Maria Brazil, nu o să ți-o dau. Cum arată stăfa asta? I-a zis bravo, faci timp. Dau mai multe pidolată, fac Monster Kill. jucăm ca în teatrulet. Îi dau drumul pe piept. Mă ungi cu oțet. Iubit, stau, iubesc. Fut toată planeta. Se urcă pe turnul medic că sunt robeta. Îmi geme în ureche ca în soneta. Îi fut una în muie, îi cade sigareta. Vreau să fumez, adu fabricheta. Barbotul în piesă, are brăzățeta. O fu pe mama, e sa doamna Georgeta. Doamna Georgeta. Doggy style, pe orice poziții dau. Când mă duc la ele, îmi întreb ce motoare au. Au, ce motoare au, ce motoare au. Vreau să te fut, să te iau, să te urc, să te rup, să te pup sus down. Au, ce motoare au. Au, ce motoare au. Au, ce motoare au. Dar ce motoare? Ce motoare au? Ce motoare? Astea-s criminale. L-am văzut pe ăla mic cu trăgea cretă în baie. Dar nu-i problemă, deși mie frățioare. Moș pit, orgie, care pe care. Am intrat cu bala să sară bursile. Mamă, ce bula ne știu că le mutilez. La tine e de lucru mult și eu nu prea lucrez. Asta e ruptă direct, mă rog, si crezi. Să moară familia mea. Dacă am mai văzut așa ceva. Urcă pe pereți, o fac Spider-Man. Mă îmbogăț, stă o duc la schimb valutar. Să mă ai mai văzut așa ceva. Urcă pe pereți, o fac Spider-Man. Au, ce motoare au. Au, ce motoare au. Au, ce motoare au. Dar ce motoare? Ce motoare au?